Ce faci? Interesează de Mozi, hai aici. Ce face Mozi? Hai să vezi pe Mozi. Ce face Mozi? Sper că nu-l deschid. Ai pupat. Poți să lași mai Eu stresată la început, știi? Când o văd reacția, mă scâine. Tu ești foarte frumos așa. Micuț de statură. Nu-l interesează. Jake! Jake! N-ai pisici aici? Nu stă niciuna. Nu stă?